Bună ziua, lume, și bun venit la un episod în care o să reacționez la Vreau gumă. Și, da, și deja văd un băiat care cere ceva, dar oricum, să-i dăm drumul. De ce să nu fiu puși? Ce vrei tu? Ce vrei tu, mă? Nu știu ce înseamnă. De ce vrei gumă? Cică, gumă! Dă-mi gumă, mă, că mi-e foame. Și tu de foame mănânci gumă? Bravo, bravo, așa să faci, da? De cum așa vrei tu? Oh, Da, ți-e foame? Hai mă că-ți dau amă. și se roagă la el. Nu-ți dau, nu-ți dau. Ce periculos e ăsta. Ce periculos e ăsta. Deci, ce periculos e ăsta pentru vârsta lui. Oricum. De care gumă vrei? Acum s-a speriat și ăla. L-a auzit că îi sparge telefonul. Că l-a întrebat de care gumă vrei. Deci era așa pe fază să-i dea. Care dai? Oh! Și dacă nu-ți dau gumă, ce faci? Și cum îi spargi? Dar nu înțeleg. Ori vrea gumă, ori nu. Că dacă nu zice ce gumă vrea, înseamnă că nu vrea gumă. Doar cum? Și el ce faci? Uite-l, mă. Fute-o Ce a zis? Ce a zis, bă, ăla? Că-i... Oricum, nu zic. O să... Cred că ați auzit și voi. Am că-ți dau, Sper. frate. Mai e convins. Dar tot nu-ți dau. Aoleu. Credeam că chiar o face. Că ăla chiar o face. Poate chiar vrea să facă. Ia mă, ia. Nu-ți dau, mă. Ci că eu am oia. Hai mă, nu stau. Nu. Deci, ori se preface, ori... Nu știu. Nu-ți dau, ia mă, vrei gumă? Nu-ți dau. Am văzut că are de-aia 5. Deci, mă rog. Are 5 și de-aia vreau ăsta, în halul ăsta. Dar oricum... Ce periculos. Poate chiar o să-i spargă, habar n-am. Eu nici măcar nu m-am uitat la el. Dar cu ce gume asta? Știi să citești? Mentosană, da. Știe să citească, văd. Vreau. N-am mâncat, mă. N-am mâncat dacă e fai. Mă, te rog, că normal, îi patinează buricul, ce faci? Îi patinează buricul. Pe gumă de-aia mare. Doamne. Face mare rău. Mă pleacă acasă, n-auzi. Nu auzi pe băiat. Că vrea să plece acasă. Păi da, mă, tu ai gură mică și cu mai mare. Vrei să-ți dau, nu? Ce? Dau partea tu. Uite, acum chiar e... Acum a fost asta, ci că îi se pregătea să-i tragă un puș și pum, i-a zis. Vrei gumă? Vrei gume? Îi patinează buricul. Îi patinează buricul, dar chiar nu înțeleg ce vrea să Cât de tare s-au făcut, că le-ai făcut? Da? și că aici filmează cineva cu mobizenul. Oricum, că nu e chiar originalul. Wow! Cu se strâmbă. Ce? De foame îți sparge telefonul sau cum? Da? A, mă, că-ți dau. Mă ia ieri mâna la... A apărut unul așa în colț acolo. Dar știi să o desfaci? A, a scăpat-o jos. De guma, n-a pătit-o mult. Îl omoară dacă nu e. Să desfacă el guma, prostule. Așa, de... Ai zis prost. Și să o desface? Arată-ți, mă, dacă știi să o desfaci. Îl apuce cu guma. Apuce cu guma. Noi am mărit, el a mărit și habar n-am ce. O să vadă că... Ia, mă, cum existi tu guma? Ia. Cum este că el guma. A, da, bravo. Ai Salam. salam acasă? Da? Doamne. Salam acum? Gumă cu salam. Nu cred că merge. Îți fac un sandwich? Cu ce vrei tu să-ți fac sandwich? Gumă? Doamne, deci tocmai a primit gumă. Deci tocmai a primit gumă, nu înțeleg. Mă duc acum să-ți fac o... Dar nu mă duc. Ce că mă duc acum. Nu mă duc. Ce dai? Ia. Doamne. Dacă
Ia dansează, ia dansează. Wow, sparge capul. Cum dansează el. Da, mă duc să-ți fac un semn și că dansez frumos. Poate chiar i s-a părut că dansează frumos, dar... Ia altă măniță. Dar nu mai las acum, e frică că are cum fură să-și putere în cap. Ce contează? Tu ai primit. Oricum. Ia. De ce te Cred că ăla vrea să... Da, mă, de ce te ține cu aia? Pentru că ce? Ce e bun coi? Acum? Vrei în formă de stea? Am și de aia, mă. Stea? Există gumă în formă de stea? Aia vrei tu? Bă, nu. Hai, mă, da, hai. Du-te, bă, acasă, că-ți patinează bunicul. Patinează bun. Oricum, cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, subscribe, share și ne vedem data viitoare. Pa, pa!